Quand j'étais gosse, haut comme 3 pommes, je parlais bien fort pour être un homme. Je disais je sais, je sais, je sais, je sais. Oli Ravioli, numele meu este Veronica și bine v-am regăsit în cel de-al 3-lea vlog pe care îl postez. Vă mulțumesc mult celor care v-ați abonat deja, iar pe ceilalți care sunt aici în vizită momentan îi invit să se aboneze și ei, pentru că lucrurile devin din ce în ce mai interesante. Astăzi vom vorbi despre curaj. După cum puteți vedea, mi-am făcut și acest păr care denotă foarte mult curaj din partea mea. Nu ăsta e motivul, pur și simplu nu stătea în nicio direcție și am zis că dacă tot nu stă în nicio direcție, să fiu și eu actuală, să pară că și emit și recepționez 5G. Haha, ce glumiță, nu? Bun. Îmi dă o energie specială să vorbesc despre curaj, pentru că în timp am învățat să-l las să locuiască în mine și să știu să-l activez atunci când e nevoie. Nu înseamnă că asta mă face vreo neînfricată, doar că știu că am un instrument pe care aș putea să-l folosesc atunci când am nevoie. Curajul se manifestă în foarte multe planuri și dacă în unele excelăm, în altele suntem așa ca niște căței plouați sub o Dacia 1300, undeva vânați de hingheri în cea mai răufamată zona capitalei. Curajul vine de cele mai multe ori la pachet cu o teamă, până într-un punct de maxim când unul e mai puternic decât celălalt. Ca să vă dau un exemplu, curajul de a spune ceea ce gândim vine la pachet cu teama asta de a nu fi judecați. Curajul de a încerca lucruri noi vine la pachet cu teama de eșec, evident. Curajul de a fi noi înșine vine de foarte multe ori cu teama de a nu-i răni pe ceilalți, iar mie mi s-a întâmplat asta. Eu chiar am excelat aici, adică mereu am gândit așa, probabil că am fost crescută și într-un spirit empatic. Și exemplele pot continua oricât ne ține experiența, oricât ne ține imaginația. Curajul este ceva ce se dobândește de cele mai multe ori când experiențele pe care le avem ne arată adevărata lui importanță și ne dăm seama că fără curaj nu prea putem să înaintăm. El poate fi insuflat în egală măsură în care poate fi inhibat prin educație. De ce spun asta? Sunt generații crescute cu teama de eșec, cu teama de a nu face familia de râs, cu teama de măi, dar ce fac? Totuși eu nu gândesc ca mama și ca tata sau ca bunicul sau ca mai știu eu cine. De foarte multe ori controlul părinților asupra copiilor înaintea acestei ere a parentingului nou se făcea printr-o metodă care avea la bază, culmea, foarte mult bun simț. Deci noi suntem crescuți în spiritul bunului simț. Nu ți impuneau nimic, dar spiritul în care te creșteau nu permitea nicio lipsă de respect la adresa lor. Și obediența era ceva de la care nu te abăteai și era ceva ce nu se putea negocia. Efectiv nu exista loc pentru asta. Aici simt nevoia să fac o paranteză. Nu înseamnă că bunul simț e ceva greșit, adică nu vreau să se înțeleagă asta. Din contră, cred că era o formă naturală de educare a copiilor și de insuflarea unor valori care să persiste în timp. Pentru mine, ca adult, în 2020, comentatorul ăsta al oricărei decizii luate de părinte, comentarii pe care le fac copiii tot timpul când nu le convine ceva, nu este o formă de libertate de exprimare sau de personalitate, așa cum invocă de obicei părinții, ci de nerespectarea a unor ierarhii absolut necesare. Da, părintele e șeful cât ești mic. În timp, necunoașterea acestor elemente absolut necesare în educație nu vor face decât să-l transforme pe viitorul adult într-un autosuficient, într-un rebel fără cauză, ori îi va deforma complet realitatea, lucru care nu o să-i fie benefic în niciun fel și o să-l facă nefericit. Obediența asta părinte-copil e absolut necesară atâta timp cât există o limitare în timp, în ceea ce privește vârsta la care se întind atât pretențiile părinților, cât și responsabilitatea copilului vis-a-vis de acest aspect.
singurele lucruri reale, cum ar spune poetul Nikita, și constante în relația asta părinte-copil sunt iubirea și respectul reciproc. Pe parcursul interacțiunii sunt multe variabile care plutesc în jurul acestor constante: iubire și respect. Nu o să generalizez, dar în cazul nostru, al meu și al surorii mele, am fost crescute cu foarte multe libertăți, cu o cultivare solidă a încrederii în sine. Dar cu toate astea am rămas până la o vârstă adultă cu o barieră în luarea deciziilor. Nu înseamnă că nu mai iau deciziile, înseamnă că le iau foarte greu și tot timpul cu o teamă. Mereu am simțit că cel mai greu este să obțin acordul sau acceptul părinților pentru orice decizie majoră. Vorbind chiar de curând cu un prieten, am dezbătut tema asta a controlului și am concluzionat amândoi că la un moment dat părinții nici măcar nu mai sunt în postura asta, nu că nu-i mai lași tu să fie în postura asta, ei nu vor să mai fie în postura asta, nici măcar nu-i mai interesează. Numai că noi rămânem cumva setați într-un soi de respect din ăsta dus la extrem și atât de extrem că e posibil să fie chiar trecut în sfera asta de temere. Ca să vă dați seama la ce mă refer, vă voi da câteva exemple. Am o cunoștință care la 30 de ani și-a făcut un tatuaj destul de mare și vizibil așa pe partea superioară a piciorului, iar la 33 de ani s-a căsătorit. Ei, în perioada aia mi-aduc aminte că cele mai mari emoții erau legate de cum în ziua cununiei, la cununia civilă, unde ea o să aibă, nu mai țin minte dacă ori o rochie cu crăpătură pe picior, ori o rochie scurtă, tatăl ei va vedea că ea și-a făcut tatuajul ăla și că o să fie drama familiei, adică evident că nu s-a întâmplat nimic, tatăl a văzut, dar era, tu ți-ai făcut tatuaj? Da, mi-am făcut. Da, tineretul nu are nimic în cap. Și asta a fost tot, adică nici măcar nu s-a întâmplat ceva anume. Mai vorbim de temerea asta cu aduce vreun iubit, vreo iubită acasă, e bună, nu e bună, e bună pentru părinții tăi, nu e bună pentru părinții tăi și de fiecare dată, oricât de bun ar fi omul, ți se pare că e cel mai nepotrivit din lume. Din nou, părinții nu zic nimic, dar tu tot ai temerea asta. Dacă ne mutăm un pic în altă zonă, mai e și curajul ăla de a spune ceea ce crezi, când crezi și cui crezi. Sunt nenumărate cazurile în care la job ești subordonat unei persoane care e la fel de om, mă rog, biologic vorbind, social depinde acum de la caz, de om e fiecare și nu cred că e nimeni în măsură să judece asta. Și el e un om ca oricare alt angajat care nu le știe pe toate, iar tu s-ar putea să fii capabil, prin prisma experienței pe care ai acumulat-o, să umpli niște lacune, dar simți că ierarhia nu-ți permite să o faci. Pe termen lung, aici chiar trebuie să-ți exersezi curajul din două motive. Pentru că există două variante. 1. Dacă persoana respectivă nu-ți permite sau nu-ți recunoaște valoarea profesională, ai nevoie de curajul de a pleca. Și asta e un must. Adică nu prea mai e de stat acolo. Am fost acolo, am pățit-o, după o vreme ajungi să te simți incapabil și cu o stimă de sine extrem, extrem de scăzută, orice ar spune ceilalți. Varianta a doua, dacă persoana respectivă are cu adevărat abilități de management de oameni, așa cum se spune acum în corporații, people management, și știe să cunoască valoarea fiecărui membru al echipei, ai nevoie de curaj să depășești niște bariere de comunicare pe care tu singur ți l-ai impus. Dacă nu o faci, vei tinde către victimizare, ceea ce nu poate fi mai nociv pentru tine decât atât, și asta îți va scădea cu adevărat randamentul și nu numai asta, îți va și deforma imaginea asupra propriei persoane, a capacităților tale. Cred că toți avem cel puțin o persoană care la ea la muncă e cea mai oropsită și cea mai muncită și e cea mai capabilă, dar practic ceilalți nu știu să o aprecieze și care pare un șef tâmpit dar nu pleacă niciodată în altă parte. Oare de ce?
După mulți ani în care ori ne complacem în viața cu partenerul, ori în interacțiunea cu diverse cunoștințe, și eu aici evit un pic să folosesc termenul de prieten, pentru că mi se pare atât de prețioasă relația asta încât nu aș risipi-o atât de des. Sau într-un job care nu ne mai aduce nicio satisfacție, poate doar cea financiară, de multe ori nici măcar pe aia, pentru că noi începem să petrecem un timp complet necalitativ pentru noi și atunci curajul este pârghia la care trebuie să recurgem fără nevoia de a ne consulta înainte cu cineva din exterior. Primul pe care îl întrebi dacă e fericit sau nu într-o anumită conjunctură ești tu, nimeni altcineva. Tu ești primul, că după aia mai întrebi pe altcineva, e ok. Ideea e că un tu nefericit nu va putea niciodată să facă un el, o ea, o companie, o echipă fericită. Este imposibil, pentru că energia pe care o avem în relație este absolut contagioasă. Eu personal mi-am manifestat curajul pe parcursul ultimilor ani în câteva situații care au determinat schimbări majore și efectiv o schimbare a macazului în viața mea. Prima oară cred că a fost când m-am mutat singură și am locuit singură și am știut ce înseamnă să fac un management al tuturor resurselor pe care le am, de la timp, la bani, m-a ajutat foarte mult chestia asta. Apoi am renunțat la un job care reușise să mă facă profund nefericită, într-un mediu în care nu mai simțeam compatibilitate de principii de foarte multă vreme. Era un job sigur, care pus în balanță cu un business propriu ar fi câștigat teren detașat, și asta ar spune cei care știu ce presupune antreprenoriatul la nivel de responsabilitate versus câștig financiar. Am scos apoi din viața mea într-o zi oameni față de care aveam un atașament emoțional care mă făcea dependentă de ei, dar care mă consumau teribil, și am mai vorbit despre asta într-un vlog anterior. Ultima dată, împins de la spate de mai mulți factori, am făcut pasul de a regla absolut tot ce însemna probleme de sănătate, atât fizice cât și emoționale, și sunt într-un proces lung de reechilibrare emoțională, care vine mai greu decât repoziționarea asta fizică, pe care o mai reglăm. Eu cel puțin, din fericire, am reglat-o mai ușor decât simt că pot să fac în ceea ce privește partea asta de emoțional. Am simțit că m-am aruncat de multe ori fără să am certitudinea că măsurile pe care urmează să le iau vor funcționa. Numai că ajungem într-un punct în care necunoscutul pare o variantă mult mai comodă și mult mai bună decât să perseverăm în ceva ce deja cunoaștem și uneori chiar ne chinuie. Și cred că sunt atât de mulți oameni cei care se regăsesc în lucrul ăsta. Din proprie experiență vă spun că ceva care nu funcționează la un moment dat sau după mult timp, rare ori se va putea repara și va putea fi perfect funcțional. Și atunci ideal ar fi din nou să fim curajoși și să o luăm în altă direcție, sau dacă e nevoie chiar de la capăt, și de multe ori e nevoie să o luăm de la capăt și ni se pare așa că ne dăm lumea cu totul peste cap. Suntem îngrădiți de foarte multe bariere și luăm în calcul prea mulți factori atunci când luăm decizii. De cele mai multe ori ne interesează impactul deciziei noastre asupra celorlalți, și parcă de prea puține ori ne interesează să ne gândim la noi și cum vom fi noi după decizia asta. Nu instig niciun fel la egoism și e departe de mine gândul ăsta, însă instig la asumarea propriei persoane și la grija asta constantă de a ne face bine, pentru că, repet, un om căruia nu îi e bine cu adevărat nu va putea să-i facă niciodată bine altcuiva, iar lumea ideală nu e decât un lanț de empatie în care ar trebui să circulăm energia potrivită, chiar dacă în zilele noastre empatia e mult invocată de toată lumea și un pic dusă la extrem.
ca idee. Nu uitați că empatia aia în care devii celălalt și privești din perspectiva lui e doar un ideal complet intangibil, adică nu putem trăi cu adevărat și autentic altceva decât propria noastră viață și experiențele noastre, nu pe ale altcuiva. Spuneam într-un vlog anterior cât de periculos este să ne concentrăm atenția pe problemele altora, amânând rezolvarea propriilor probleme, și nu am să revin asupra acestui gând pentru că sunt convinsă că ați prins ideea. Dar încercați să nu vă ascundeți în spatele acestei empatii de care sunteți capabili 100% și știi că altuia e mai greu decât îmi e mie, mai întâi îl ajut pe el să iasă din asta și după aia o să mă ocup și de mine. Vă mințiți. Cred cu toată sinceritatea că orice lipsă de curaj de care vom da dovadă la un moment dat își va cere tributul și va veni cu niște regrete în momente în care e posibil să fie prea târziu. Există un clișeu care spune că e mai bine să regreți ce ai făcut decât ce n-ai făcut. Și e foarte adevărat. Din ce ai făcut greșit, ai șanse să mai înveți ceva. Din ce nu ai făcut deloc, ai șanse mari să construiești niște frici din ce în ce mai mari decât frica inițială de a nu face lucrul respectiv. Un amic îmi spunea mai de mult că atunci când își ajută copilul să învețe diverse lucruri noi de care cel mic se teme, îi spune constant: ți-e teamă? Fă-o cu teamă. Mi s-a părut foarte, foarte interesantă abordarea asta, mai ales că atunci când vorbim de copii, ei simt adulții ca pe o plasă de siguranță în orice fac. Dar dacă nu ai învățat asta în copilărie, nu înseamnă că e prea târziu să o faci în viața de adult, doar că nu vei mai avea plasa aia de siguranță. Singura plasă de siguranță pe care o mai ai ești tu însuți și dacă ai suficient de multă încredere în tine, s-ar putea să fie arhi-suficientă. Mai ales că noi acum avem și o capacitate mai mare și mai rapidă de a evalua riscurile. Lucru pe care copiii nu l-au. Că atunci când ești ușor inconștient, înveți lucrurile mai ușor. Acestea au fost gândurile acestui vlog și sper că următorul să ne găsească pe toți mai curajoși și mai degrabă iubitori de sine și de oameni. Eu vă pup până data viitoare și rămâneți aici pentru că urmează să se întâmple lucruri din ce în ce mai frumoase. J'ai dit je sais. Ça y est. Cette fois je sais.